știu dacă mă văd că nu mi-au luat tripiedul la mine, dar vreau să spun că am venit cu tata să luăm apă de la izvor și mi-am turnat cafeluța la pachet, fiindcă n-am avut timp să o beau acasă. Și savrez iar încă o zi de soare și căldură, pentru că nu știu când o să mai vină ploile, dar homemade coffee on the road. Nu vine să cred că, nu știu, parcă toată vara asta a fost așa un vis. Ca orice altă vară, dar cu cât înaintezi în vârstă, cu fiecare an, fiecare vară trece din ce în ce mai repede și asta, nu știu. Mi se pare că atunci când, nu știu, când chiar ești foarte prezent, nu trece așa de repede timpul. Mi se pare că chiar încetinește cumva, pentru că atunci când ești foarte prezent, nu te gândești nici la trecut, nici la viitor și atunci simți așa că respiri momentul, simți că l-ai trăit și când te uiți înapoi, nu pare că a trecut pe lângă tine. De obicei pare că trece pe lângă tine doar atunci când chiar nu l-ai trăit. Și poate asta e un sentiment pe care îl avem mai toți vara. S-ar putea să fie din cauza că chiar nu trăim momentul prezent. Adică chiar dacă mergem la petreceri, festivaluri, etc., nu înseamnă neapărat că trăim prezentul. Înseamnă că am făcut ceva în momentul prezent, dar nu înseamnă că l-am și trăit. Cred că e o mare diferență. La mine, sincer, timpul stă în loc când mă rog. Deci mi se pare că atunci îs total prezentă. Mi se pare că atunci când spun rugăciunea inimii mai des sau pur și simplu mă focusez pe, nu știu, Tatăl nostru, crezul, orice simplu, mi se pare că, nu știu, se oprește timpul și existi, pur și simplu. Da, nu mi se pare ceva cool să dai skip la momentul prezent în ziua de azi, dar cred că mulți o facem pentru că noi nu știm ce înseamnă să fim cu adevărat în momentul pe care îl avem. Și ceea ce e fain atunci când chiar ești prezent, când nu te gândești la viitor, e că atunci îți vin toate soluțiile pe care tu de fapt le căutai sau la care căutai răspuns în viitor. Pentru că toate răspunsurile poate să apară sau Dumnezeu poate să converseze cu tine atunci când simte că are timpul tău și spațiul tău și tu poți să-i oferi numai atunci când te debarasezi de toate grijile trecutului și a viitorului. Da, și atunci cred că asta e o idee esențială. Să ne debarasăm de grijile, să ne debarasăm de grijile trecutului și a viitorului și să fim în comuniune cu Dumnezeu, să auzim de fapt ce are de spus și să nu-l acoperim tot timpul cu social media, cu scroll-ul pe Instagram sau pe Facebook, să nu-l acoperim tot timpul cu chestiile astea, gen când avem timp liber, când avem un moment în zi în care pur și simplu nu facem nimica, decât să îl umplem cu ceva, chit și să ascultăm un podcast sau uite clipul ăsta de pe YouTube. Puteți să închideți după clipul de pe YouTube și să aveți un moment de liniște numai pentru voi, în care să vă gândiți oare ce vrea Dumnezeu să îmi spună mie asta sau cum să-L aud. Și nu să vorbiți cu cineva, nu să... pur și simplu să fiți numai voi cu voi înșivă și în rugăciune cu Dumnezeu. Și cred că atunci o să apară foarte multe răspunsuri, pe care și eu de altfel așa le găsesc. Asta e de fapt și modalitatea prin care vin cu clipurile pe YouTube, după ce stau un moment de prezență singură cu mine. Pentru că dacă nu aș fi rămas singură de multe ori, nu aș fi avut de unde să conștientizez multe din lucrurile astea. Dar, nu, uite, Dumnezeu mi-a dat situații în care mi-au luat oamenii de lângă mine sau m-au lăsat efectiv singură undeva și a trebuit să mă confrunt cu singurătatea și cu sentimentul de, nu știu, nu neapărat loneliness, dar plictiseala aia, știi, care poate să devină foarte productivă dacă știi să te folosești de ea. Și asta în sensul în care nimic nu mai devine plictisitor atunci când tu devii conștient, când vorbești deja cu Dumnezeu. Absolut nimic, e ca și cum, nu știu, totul devine super mega interesant și dacă stai numai și te uiți la iarbă sau la ceva, totul devine foarte interesant pentru că, așa, pe fundalul minții tale, tu ești prezent cumva, parcă totul te fascinează, totul e frumos, nu te distrage nimica.
Și cred că asta e, de fapt, dopamina pe care o căutăm, nu neapărat asta din aplicații. Și chit că spune asta o persoană care are cont de Instagram, care postează și așa, eu chiar încerc să-mi iau pe cât de mult posibil timpul liber cu mine singură, ca să pot să vin cu ceva, să aduc altceva oamenilor, pentru că altfel mi se pare că aș rosi timpul tuturor. Și cam asta e tot. O să închei acest clip cu cafeluță.